Steaua de Vreale din București vă prezintă primul album de muzică armânească. Formația are următoarea componență: armonică Stelian Calaci, percuție George Chiosea, la clape Adrian Zguma, chitară armonie Mitică Calaci, chitară bas și voce Dani Pence. Această casetă este dedicată prietenilor și în special acelora care ne-au ajutat mai mult. Formația va fi contactată la numărul de telefon 240 4797 București. Vă urăm audiție plăcută!